Livello nostro quanti noi că ne dorim, ne simțim, că ne iubim. Distanța e fictivă, atât de relativă, atât. Pot fi 10.000 de kilometri între, dar noi că ne dorim, simțim de parcă nu ar fi nici un milimetru între. Când ne iubim, când ne gândim, deși nu vorbim, când purgatoriul se aprinde în mintea